la conferința de prezentare a noului antrenor al echipei noastre, alături de mine, directorul general al clubului FC Voluntari, Bogdan Bălănescu, și noul antrenor de astăzi al echipei noastre, Florin Pârvu, care urăm mult succes. Mai întâi o să dau cuvântul domnului director să ne explice cum, ce fel s-a gândit dumnealui pentru alegerea antrenorului, după care, evident, va vorbi noul antrenor și apoi întrebări. Bună ziua! Mulțumesc frumos, Marian! Bună ziua și bine ați venit la o nouă conferință de presă de la FC Voluntari. Știți foarte bine opinia mea că nu îmi face foarte mare plăcere să prezentăm astfel de momente, astfel de schimbări, dar situația echipei din clasament ne-a obligat să luăm măsura de înlocuire a antrenorului principal, Nicolae Dică, căruia pe această cale îi mulțumesc pentru ce a făcut, ce a reușit la FC Voluntari și totodată îi spun bun venit lui Florin Pârvu. Florin Pârvu, care a reziliat cu Petrolul Ploiești și a fost o oportunitate pentru noi să ne orientăm către el, un antrenor și un om pe care îl cunosc de 22 de ani. Am lucrat împreună la celălalt club unde am activat, cu care suntem în luptă directă pentru evitarea retrogradării și am mari speranțe că vom reuși acest obiectiv pe care știți foarte bine, ni l-am propus de la începutul campionatului. Contrar multor discuții, eram ferm convins că acest campionat va fi unul extrem, extrem de echilibrat și în zona de play-off și în zona de play-out. Îi spun încă o dată, bine ai venit, Florin, și multe victorii de astăzi înainte. Mulțumesc. Mulțumesc, domn președinte. Bună ziua, în primul rând. Vă mulțumesc pentru prezență și o prezență așa numeroasă. Sincer, nu mă așteptam, dar mă bucur că sunteți aici alături de noi. Da, și pentru mine, vă spun sincer, a fost așa totul pe repede înainte, dacă pot să spun așa. Pentru că nu mă așteptam în momentul ăsta să preiau echipa așa repede, după ce am reziliat cu Petrolul, dar mă bucur că am ales să vin aici, pentru că știu că FC Voluntari m-a dorit foarte mult și în pauza de iarnă, când eu am avut ceva probleme la Petrolul și atunci am avut primele discuții cu Bogdan. Acum, după ce s-a reziliat cu Petrolul, am primit un telefon, am primit oferta de la Bogdan și am acceptat-o, pentru că chiar dacă este o situație nu așa bună a echipei în acest moment, cred foarte mult în grup, cred foarte mult în acest club și împreună, așa cum am spus și băieților mai devreme în vestiar, trebuie să facem tot ce depinde de noi să scoatem această echipă din zona fierbinte și să rămânem în prima ligă, pentru că din punctul meu de vedere Voluntari are un lot bun de jucători care, eu știu, poate face față cu brio în prima ligă. Crezi că îți va fi mai greu decât la Petrolul să... Este mai greu pentru că îi preia o echipă din practic din mers. Nu am făcut eu decât astăzi, e primul antrenament de dimineață. Dar am încredere în jucători, am încredere în ce s-a lucrat înainte. Eu chiar și eu vreau să felicit pe predecesorii mei și pe Ilie Poinaru și pe Nicolae Dică, pentru că așa se procedează și nu o să mă auzi niciodată zicând ceva, eu știu, rău de foștii jucători, de foștii antrenori. Din punctul meu de vedere, situația poate fi remediată și prima noastră oportunitate este la primul meci din play-out, prima finală la UTA. Ce v-ați dori să faceți după despărțirea de Petrolul? Că n-ați avut timp. N-am avut timp, nici nu m-am gândit. În primul rând am vrut să iau câteva zile de pauză, pentru că a fost o presiune foarte mare la Ploiești, vă spun sincer. După cum bine știți, ați fost la noi la meciuri și ați văzut că
Lucrurile au mers bine până la un moment dat. Eram în lupta pentru play-off. Un obiectiv pe care eu, împreună cu jucătorii, ni l-am impus. Nu era impus de conducerea clubului. Dar și așa, necalificarea în play-off a creat așa o dezamăgire care a durut foarte mult și probabil că după acele meciuri în care nu am reușit să câștigăm, s-a rupt ceva. Deci a explodat bomba. Da, după meci cu Sepsi, poate că meci cu Sepsi a fost capac, acel gol primit în ultima secundă, practic, după un joc în care noi am controlat meciul și nu era singurul meci în care se întâmpla lucrul ăsta. Probabil că acolo s-a întâmplat ceva, dar vreau să vă spun și profit de această ocazie, cu toate că n-am avut timp să emit un comunicat după ce am plecat de la Petrolul. Vreau să le mulțumesc tuturor celor de la Petrolul care m-au susținut și vreau să le urez mult succes și ca și urare așa, aș vrea să ambele echipe să rămână în prima ligă fără să aibă niciun fel de probleme. Domnule Bălănescu, regretați aducerea lui Dică la voluntari? Nu. Nu regret și în fotbal nu este loc de regrete pentru ceea ce s-a întâmplat în trecut. Nicolae Dică a fost opțiunea noastră la momentul respectiv și cu asta basta. La fotbal nu ne mai uităm înapoi la ce am făcut. Nu regret și până la urmă a și avut o doză de ghinion în meciurile pe care le-am disputat, cele 6 sau 7 jocuri. Și Florin acum începe cu o lipsă de efectiv datorită accidentărilor. Igor Armaș, întindere pe inghinali, Vadim Rață, ruptură, Grigore Turda, ruptură, Cristian Paz și Ricardinho suspendați, Dumiter probleme medicale și așa mai departe. Dar suntem încrezători că toți băieții care compun lotul nostru își vor face treaba față de echipă și față de club și mergem cu încredere la Arad. Florin, a contat foarte mult, Florin, încep scuze, a contat foarte mult și faptul că vii la un club unde este liniște, stabilitate. Față de rebunia de zi de zi de la Petrolul, aici este cu totul altceva, nu? A fost o perioadă frumoasă, Ionel, tu știi foarte bine că fiind acolo, știi foarte bine că eu, fiind crescut de Petrolul Ploiești, pentru mine a fost practic o onoare să antrenez această echipă și le mulțumesc o dată pe această cale. E clar că la Petrolul Ploiești o presiune dată de istoria clubului și dată de suporteri foarte mare, dar vă spun sincer că și aici la voluntari consider că este un pas pe care l-am făcut corect din punctul meu de vedere, chiar dacă, așa cum spun, situația echipei nu este una care să fie bună, dar am venit cu încredere pentru că m-a fost dorit, asta e cel mai important. Am fost dorit în iarnă, am fost dorit acum foarte mult și vreau să-i mulțumesc domnului președinte pentru că a insistat așa de mult să vin aici. Consider că voluntari poate și trebuie să rămână în prima ligă. Cum i-ați simțit pe jucători? Sunt totuși 11 meciuri consecutive fără victorie la voluntari. Da, este o serie de meciuri în care clar că este apăsătoare și pentru ei. Am avut primele discuții astăzi dimineață, am făcut primul antrenament și urmează și acum să mai avem ceva discuții individuale, dar timpul nu ne permite să, așa, e foarte scurt. Primul meci deja vine foarte repede. Cum le-am spus și lor în vestiar, nu mai avem timp pur și simplu să ne mai plângem de ceva. În momentul ăsta este luptă, este război și mergem cu încredere. Din această zonă roșie în care vă aflați, vă e teamă de vreo echipă? De exemplu, Dinamo a arătat foarte bine în acest început de an. Dinamo, da, așa este. A fost, poate, tot sezonul, pot să spun că a fost așa pe locurile din spate, dar ultimele evoluții ale lor au creat așa o emulație și în momentul ăsta sunt deasupra liniei, dar eu vă spun că toate echipele care sunt acum în play-off, toate trebuie să-și facă probleme, pentru că punctele sunt foarte apropiate. Eu am mai spus și o spun întotdeauna, este un echilibru între valoarea loturilor și se poate întâmpla orice. În 3 săptămâni, practic, mai mult sau mai puțin, de jucat la Ploiești.
Cum crezi că vei fi primit? Va fi un meci special și nu vă pot spune acum cum să fiu primit. Vom vedea la începutul jocului și timpul jocului. Dar așa cum am plecat eu de la Ploiești acum, premizele sunt că voi fi primit bine. Atât timp cât toți liderii de galerie și oamenii care sunt în club am plecat în condiții amiabile, în condiții foarte bune. Nu văd de ce aș avea probleme când m-aș întoarce la Ploiești. Pentru că suntem și ei au înțeles că suntem antrenori profesioniști și ne facem treaba așa cum putem noi de bine unde suntem la momentul respectiv. Și dumneavoastră ați ridicat mâna în momentul în care s-a pus problema despărțirii sau pur și simplu a fost o decizie luată de comun acord? A fost o decizie luată de comun acord. După meciul cu Sepsi am avut o discuție cu președintele clubului în care, dar totul a venit, vă spun sincer, sedimentat în timp. Nu este doar meciul cu Sepsi, să știți. Este sedimentat în timp pentru că s-au fost niște situații așa cum am spus de acel play-off în care am crezut foarte mult în noi, am stat poate aproape tot sezonul în primele 6 și pe final când poate, nu știu, și nu aș vrea să vorbesc acum această conferință, dar de situația care a fost, pentru că nu este... N-ați mai avut nicio altă conferință. Da, pe asta, pentru că n-am avut timp. Da, a fost o situație, după cum bine știți, în care poate puteam să facem mai mult și noi, echipa, eu în primul rând antrenorul, echipa, dar și cei care conduc clubul, pentru că au fost momente când puteam să fim mult mai deciși în ceea ce facem. Atâta pot să spun. Da, Florin, în timpul sezonului regulat se mai pot face anumite permutări. Acum e nevoie mare de victorii, pentru că echipa este într-o situație delicată. Da, este nevoie de victorii și cu toate că aici nu au prea fost victorii și asta este problema, dar avem încredere. Vă spun sincer, există o încredere la nivelul lotului de jucători. Și chiar vorbeam cu antrenorul secund care a rămas aici, e vorba de Alex. A văzut așa de ieri la antrenament și astăzi a văzut așa o determinare, un alt fel de vibe al jucătorilor. Și mie asta îmi dă încredere că putem să facem și să scoatem maxim meciul următor. Spuneți-ne cum s-a produs despărțirea de Nicolae Dică, pentru că în presă au apărut informații că a fost o discuție mai aprinsă după antrenament și imediat a urmat și reziliere. No, astea sunt lucrurile noastre interne. Despărțirea de Nicolae Dică s-a produs pe cale amiabilă. Sigur, au fost niște discuții și niște discuții în contradictoriu, dat fiind și tensiunea ultimelor rezultate și a situației echipei în clasament. Dar consider că au fost niște discuții constructive, nu neapărat în detrimentul unei părți sau a celeilalte. E adevărat că ați apelat și la serviciile domnului Jumudică și ați fost refuzat? Nu am vorbit de ceva ani cu domnul Jumudică. Florina, așteptam să aibă un așa parcurs în Colaie, adică e un antrenor care totuși a jucat în Europa, pe CSB, a antrenat acolo. Sigur, poate la momentul calificării FCSB-ului în primăvara europeană, altă valoare avea lotul de acolo, alte obiective, alte condiții. Sigur, și pentru el a fost destul de greu să preia o echipă în timpul campionatului și el a avut foarte puțin timp la dispoziție să cunoască jucătorii. Că vedeți dumneavoastră, majoritatea antrenorilor spun cunosc lotul, am văzut meciurile, dar când intră în interiorul vestiarului se lovesc de diferite probleme. Atuul lui Florin este că la Petrolul când era, nu știu dacă ați urmărit programul campionatului, cu cine jucam noi, următoarea etapă juca Petrolul și atunci el este toată analiza meciurilor pe care el le avea la Petrolul, le făcea pe meciurile noastre și este un atu extrem, extrem de important. Aveți curajul să promiteți în fața camerelor că este ultima prezentare de antrenor din acest sezon? 1500%. Florina Ponta, sau 100%, ca să mă exprim mai corect, dar nu o să pune problema și sper că viitoarea conferință de presă pentru prezentarea noului antrenor este peste 2-3 ani. Florina Ponta, la finalul sezonului este
liniște și pace. Mulțumesc pentru întrebare. Da. Sunt liniștit. Dar bine, dacă mai ai văzut și faptul că aici la voluntari sunt condiții din toate punctele de vedere, știm că la Petrolul, din păcate, trebuie să te antrenezi la 10 de kilometri, nu aveai tot ceea ce are nevoie. Da, așa este, așa este. Condițiile pe care, eu știu, echipa din voluntari le are în acest moment sunt condiții bune din punctul meu de vedere. Asta înseamnă un teren de antrenament decent. Faptul că aici, lângă terenul meu central, este încă un teren pe care poți să-ți faci antrenamentul, plus un teren sintetic cu dimensiuni normale. O sală de forță dotată foarte bine, criosaună, avem condiții bune. Din punctul meu de vedere știam lucrul ăsta... Dar a contat foarte mult și lucrul ăsta, dar a contat faptul că am fost dorit. Asta a contat cel mai mult și că cred foarte mult în echipă și cred în salvarea de la... Unele două de prin din ce mai cunoscut sunt foarte mulți antrenori care stau de multă vreme în afara terenului. Te-ai despățit de Petrolul și după zi i-a întrebat pe ce voluntari. Apreciere maximă. Da, le mulțumesc. Asta și am început să-i mulțumesc domnului președinte, să mulțumesc conducerii clubului FC Voluntari pentru încredere. Asta mă responsabilizează foarte mult și mă obligă să fac tot ce depinde de mine, clar, și să avem rezultate. Așa cum am spus, nu mai avem timp să mai plângem că nu avem nu știu ce. În momentul ăsta lucrurile sunt foarte, foarte clare. Începe practic un nou campionat, așa că E decât focusul este pe luptă și să luăm puncte. Domnule Bălănescu, vreau să vă întreb dacă la finalul sezonului ar fi frumos pentru dumneavoastră să salveze și voluntarul, dar și Dinamo. Ar fi foarte frumos. Foarte frumos să ne salvăm noi. FC Voluntari. Florin, cu cine vei lucra la FC Voluntari? Cum arată echipa tehnică ta? Da, păi am reușit să vin aici cu preparatorul fizic Aron Menendez, cu antrenorul secund pe care l-am avut și la Petrolul Cebotaru. Alături de noi vor rămâne antrenorul cu portarii Hotoboc și preparatorul fizic Alex. Este un staff, cred eu, corect. Dacă mai cred că mai ne trebuie cineva, o să o facem, dar în momentul ăsta eu cred că suntem ok. Am încredere în acest staff. Tata, mulțumim tare, tare mult pentru prezență. Mulțumim.